De ce emoții? Teamă? Să fie aceste sentimente potrivit? Adevărul este că sunt acolo vechi. Am văzut multe. De fapt, m-am născut călător. Dar voi muri călător? Drumurile m-au învățat multe lucruri. Cea mai importantă lecție, mergând drept, nu înveți nimic. Ei bine, aproape nimic. Poate câte ceva despre mișcare rectilinee, eventual și uniformă. Și ca să simplificăm și mai mult problema, ne considerăm punct material. Nu suntem? Eu zic că suntem puncte materiale. Dacă ne oprim puțin de la gândit că suntem centrul Universului, realizăm că suntem de puncte materiale, nu spuneam. Începem să învățăm atunci când în care ne apar obstacole de tot felul. Și la început, orice obstacol pare greu de trecut, pentru că întotdeauna orice debut este un alt de dispare. Dar pe măsură ce ne obișnuim cu obstacolele, acestea par lucruri firești. Starea de alertă dispare, se instalează o mulțumire de sine, care nu este tocmai benefică, măcar învățăm. Dar ceea ce învățăm se bazează pe experiență. Există un experiment cuantic foarte interesant ce arată cât de obtuzi pot fi oamenii uneori. Să considerăm un paravan cu două fante. În aceste două fante sunt trecute pietre. În momentul în care cea de-a doua fantă va fi acoperită și vor fi alocate pietrele doar în prima fantă, pietrele se vor strânge de cealaltă parte a paravanului doar în dreptul acesteia. Totuși, prin aceste fante pot fi trecute și particule, fotoni, care ne oferă o lecție surprinzătoare. Considerăm că cea de-a doua fantă este acoperită. Dacă se vor proiecta fotoni prin prima fantă, iar în acest timp cea de-a doua fantă va fi deschisă, fotonii ar trebui ca și în cazul pietrelor să se grupeze de cealaltă parte a paravanului în același mod cu al pietrelor. Totuși, nu se întâmplă așa. Dacă cea de-a doua fantă va fi deschisă, fotonii se vor aduna de partea cealaltă a paravanului și în dreptul acesteia. Iată de ce uneori experiența nu este suficientă. Comportări diferite. Citind despre acest experiment m-am trezit. Emoții? Da. Teamă? De ce nu? Atât timp cât nu sapează. Adevărul rămâne același. Un călător vechi. Am văzut multe și am multă experiență. Dar nimeni, absolut nimeni, nu poate spune ce rezervă următoarea curbă deosebit de periculoasă. Va fi ceva ce am mai întâlnit? Sau va fi ceva ce vă va surprinde precum experimentul cuantic? Pentru a nu fi surprinși, trebuie să rămânem vigilenți. Să avem grijă la curbele